Frumuși Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea de iubire și bănuți pentru luna iulie. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, să vedem care este imaginea, energia, ce se arată în această perioadă pentru voi. Noi murim de cald aici pe la noi, nici nu mai știm cum să ne răcorim. Sper că pe unde sunteți voi e mai bine. Avem un 2 de spade. Prima carte, 8 de spade, wow, 2 de spade, 8 de spade, 6 de cupe. Ce se întâmplă? Și nebunul la capătul cărților. Aș spune că sunteți într-un impas în relația voastră. Nu m-aș duce atât de departe să spun că sunt cine știe ce complicăciuni. Sunt doar anumite chestii pe care nu vreți să le vedeți. Niciunul dintre voi, da? Deci nu vorbim doar despre Capricornul ca partener de viață, ci și partenerul Capricornului pare că fiecare e în bucla lui, în lumea lui, se face că nu vede anumite lipsuri, face că nu vede anumite chestii care trebuie să rezolvate sau, hai să spunem așa, nu știu dacă se mușamalizează sau nu, e ca și cum, nu domne, lasă că rămân acolo problemele alea care le avem noi, lasă-le acolo, nu avem ce să discutăm despre ele, nu avem ce să, da, nu are sens, ca și cum nu are sens să mai stăm de vorbă pe tema aia. Am 6 de cupe, 6 de cupe, cartea trecutului, dar 6 de cupe are conotație și de dor, ne e dor de ce? Ne e dor de noi, ne e dor de ceea ce aveam, ne e dor de multe lucruri pe care ne facem că nu le mai vedem. 2 de spade, 8 de spade ne arată o buclă, un blocaj. V-ați blocat undeva, ceva s-a întâmplat în relația voastră, nu știu ce să zic. Eu aș spune că e mai repede blocaj din punct de vedere al, nu știu dacă e de lăsare, nu știu dacă e așa plictiseală, rutină, nu mai avem planuri împreună sau nu mai facem planuri împreună, adică gen, nu mai ieșim împreună doar noi doi, nu ne mai dedicăm timp unul celuilalt, nu mai suntem atenți unul la celălalt, suntem așa, fiecare flu, cum am zis, în lumea noastră, fiecare în lumea lui, da? Nu ne mai întâlnim în lumea noastră. Și aici probabil că este bucla, aici este blocajul. Dar există dor. Ce faceți? De ce stați degeaba? Aici ca și cum vi se spune, băi, oameni buni, luați-o undeva, faceți ceva, treceți la treabă. Nebunul este potențial, reprezintă un nou început, o luăm de la zero. Sau cel puțin curajul de a zice, mi-e dor de tine, mi-e dor de noi, habar n-am, ziceți ce simțiți voi, că aveți nevoie să simțiți, să transmiteți celuilalt. De ce vă e dor în relația voastră? 2 de spade, 8 de spade au cumva în acest set de cărți cam aceeași imagine. Da? Unii dintre voi încă stați în această relație, dar această relație este e ca și cum nici nu vă vedeți ieșind din această relație, să o luați voi de la zero în altă parte sau, mă rog, niciunul dintre voi nu vrea nici să se despartă, dar nici nu sunteți bine. E un soi de legătură pe care nu prea vă străduiți să o deslușiți, îmi vine să zic. Poate că singura explicație logică pe care vă dați este că suntem de o grămadă de ani împreună, asta este acum o perioadă complicată, aia e, lasă că timpul rezolvă tot. Nu.
Mie îmi vine să spun că acest 6 de cupe insistă foarte mult pe de ce nu recunoști că ți-e dor. Nu doar tu insist, de ce nu recunoașteți că vă e dor unul de celălalt? Ce vă reține? Ce vă reține să nu vă spuneți că vă e dor de voi? Nu pot să spun altceva. Există foarte mult potențial să ieșiți din bucla asta și din problemele astea, da, dacă vă dați voie, dacă vă dezlegați de gândurile alea prăpăstioase și de lumea voastră, fiecare cu lumea lui. Ieșiți fiecare din lumea voastră și din lumea lui și veniți în lumea voastră. Construiți-vă din nou o lume a voastră. Sunteți foarte mult în mental. Și voi și celălalt. Sunteți foarte mult în mental. Aveți alte treburi. În loc să fiți în relație. Dragii mei, e normal să fim, că fiecare avem treburile noastre. Uite, de exemplu, și eu, că știți că ascendent Capricorn. Eu am treaba mea cu ce fac eu, cu ce mă ocup eu, soțul meu are jobul lui. Normal să avem fiecare treaba noastră în exterior, dar când e vorba despre noi, despre acasă, ce facem? Rămânem tot cu gândul, eu cu gândul aici la cărțile mele sau la ce face eu, astrologie și alte lucruri și el rămâne tot cu gândul la job? Nu, frate, noi doi. Noi doi. Asta e ideea. Îndrăzniți, aici e nevoie de curaj. Îndrăzniți odată să spuneți mi-e dor de tine, mi-e dor de noi. Vedeți ce iese de acolo, pentru că și partenerul vostru este blocat în aceeași buclă. Și niciunul dintre voi nu vrea să dea primul pas să vorbească despre subiect. Și să descurce ițele alea pe care le vedeam. No. Hai să vedem Capricornii singuri. Ce se arată pentru Capricornii singuri din punct de vedere sentimental în luna iulie? As de monede, cavaler de monede și 5 de bâte la capătul cărților, justiția. Aș spune că se anunță lucruri bune din punct de vedere sentimental la voi. Puteți avea parte de un nou început, adică să înceapă o relație sau să se concreteze, să se oficializeze într-un fel sau altul o relație, dacă ieșiți odată din dubiile astea pe care le aveți. Unii dintre voi, dacă aveți deja pe cineva în viața voastră, pentru că aici este, așa cum am zis, nu mai știu la ce zodie am zis, dar nu mai contează, zic și la voi, vorbesc despre cei singuri aici, despre burlaci, dar asta nu înseamnă că dacă sunteți în categoria singuri, trebuie neapărat să nu existe nimeni în viața voastră. Putem în această categorie să avem, să intre persoanele care au pe cineva în viața lor, au o relație cu cineva, însă nu este o relație oficializată în care să stați împreună în aceeași casă, să fie vorba despre, nu știu, suntem logodiți sau alte chestii, sau cel puțin să fiți în lume cunoscuți ca fiind parteneri de viață. Aici vorbim despre genul de persoane care poate, o categorie dintre Capricorn, pot să aibă o relație cu cineva, însă să nu fie o relație foarte, foarte oficială în ochii lumii. Da? Acum, dacă, să spunem două variante ca întotdeauna, dacă deja există cineva în viața voastră, dar nu este oficial, aici vorbim despre, ok, hai să vedem ce facem, pentru că avem un as de monede, iar asul de monede ne vorbește despre ceva concret, solid, care crește. Un nou început, care poate duce sau o oficializare, de ce nu? Dar pentru a oficializa sau a vă muta împreună, de exemplu, e nevoie de o cerere, de o, nu știu, de o invitație. Unul dintre cei doi trebuie să facă pasul și să-i spună celuilalt,
Hai să ne mutăm împreună sau hai să trecem la un alt nivel. Aici un alt nivel, ok? Există contradicții în interiorul vostru, există genul ăla de energie de o fi bine, nu o fi bine să fac asta. Aici încearcă să cântărești foarte bine. Evaluează foarte bine. Aici justiția îți spune că tu știi foarte bine cu cine ai de-a face, cunoști marfa și ambalajul. Dubiile pot avea legătură doar cu faptul că există diferențe între voi, vedeți lucrurile diferit, nu știu, aici se vorba despre ceva de genul. Pentru alții dintre voi, dacă nu există nimeni în viața voastră în această perioadă, e posibil să apară cineva foarte diferit de voi sau cel puțin cu anumite diferențe, cel puțin de opinii, dacă nu neapărat diferențe foarte mari, dar poate să fie diferențe de opinii, de viziune. Această persoană este o persoană serioasă, este o persoană care își dorește ceva serios, își dorește o relație serioasă. Ideea este că pe voi vă văd în dubii. De ce? Pentru că, ca și cum, băi, sunt multe lucruri cu care ne asemănăm, dar sunt alte multe lucruri care mă bagă în ceață, pentru că poate fi o persoană mai tânără ca tine, depinde ce vârstă ai tu, e posibil să fie mai tânără decât tine și aici să nu prea te facă pe tine să ai încredere. Dar eu aș spune că nu ai de ce să ai dubii. Această persoană pare serioasă în ceea ce privește căutarea unei relații serioase. Poate fi cineva de la, nu știu, de la locul de muncă sau să aibă legătură cu, ori e un colaborator, ori să aibă legătură cu ceva legat de finanțe. Na, ce să zic, poate fi și surpriza că te duci la supermarket și habar n-am, ca în filmele alea de dragoste, te lovești unul de altul în supermarket și na, ce să vezi, e un exemplu tâmpit, dar vreau să spun că aici începe o nouă etapă în viața unora dintre cei singuri, indiferent că suntem în prima sau în a doua variantă, da. Vorbim despre un nou început, ceva solid, ceva care va funcționa sau va crește într-un mod lent, nu e ceva ce se va materializa extrem de repede, adică acum ne cunoaștem și în 2 săptămâni, 3 săptămâni, nu știu, o să fie relația wow la un nivel wow. Nu, încet, încet. Pentru că e nevoie să se rezolve anumite diferențe dintre voi sau cel puțin să cădeți la pace, să acceptați diferențele și să învățați să trăiți cu aceste diferențe, să vă acceptați fiecare cu păsărica voastră, cum zic eu câteodată, da? Cam asta este ideea, dar pare foarte pozitiv ce vedem aici. Ceva nou se arată la orizont pentru Capricorni singuri. Doamne ajută! Hai să vedem finanțele. Ok, stai așa că mi s-au întors aici 2 cărți. Nu luăm nimic. Agitație. Nu vrem agitație pe finanțe, nu-i așa? Hai să vedem. Partea financiară pentru Capricorn în luna iulie. Opt de bâte, vești, diavolul și cavaler de monede. Turnul la capătul cărților, wow! Pentru unii dintre voi ceva se întâmplă. Dacă așteptați un răspuns, răspunsul va fi negativ. Dar aici vi se spune, ok, chiar dacă vei primi o veste proastă sau un răspuns negativ, nu știu, dau un exemplu, te-ai dus, ai aplicat o grămadă de CV-uri peste tot, nu primești niciun răspuns sau primești răspunsuri negative
Și asta poate că te consumă, dar aici e ca și cum se spune, nu, tu continuă să aplici, nu contează. Caută în continuare de muncă în cazul în care e vorba despre asta. E momentul să începi să vezi anumite lucruri. Atenție, pentru că e posibil ca unii dintre voi să aveți nevoie să faceți niște cursuri, să aveți nevoie să faceți ceva, niște investiții pentru a putea să aveți mai multe oportunități. Da? Pentru a avea mai multe oportunități. E momentul să începeți să vedeți. Aici e ca și cum nu ai cum să ai răspunsuri pozitive dacă nu faci și tu la rândul tău niște anumite investiții în tine. Pentru alții dintre voi, dacă aveți un job, dacă aveți un proiect sau dacă aveți o afacere, mare grijă, aș spune că avertismentul este pe modul în care gestionați în primul rând banii. Atenție să nu ajungă la urechile voastre că băi, să faci investiții în nu știu ce și să vă riscați, aici e foarte mare riscul, să vă riscați să băgați banii fără să vă informați bine, fără să cunoașteți cu adevărat, pentru că aici putem să avem parte de pierderi în cazul în care nu ne informăm cum trebuie. Da? Dacă ai de gând să faci vreo investiție pentru că ți ajung la urechi nu știu ce podcasturi de-astea minunate care se tot propovăduiesc cu investiții în criptomonede sau habar n-am în chestii de genul, investigează bine acest gen de investiții, informează-te pentru că riscurile sunt foarte mari. Nu ți se spune să nu investești, da, poți să o faci, dar fă cu puțin bani, nu te arunca ca să zici că băi, dacă bag 1000 de euro scot 2000 sau ce știu cât se promite acolo, dar dacă bag 10.000, dau un exemplu tâmpit, dacă bag 10.000, păi scot 100.000, da. Habar n-am, sau scot 20.000, dublu. Încercați să vedeți riscurile. Diavolul înseamnă riscuri, turnul poate însemna pierderi. Nu pot să spun altceva, voi știți. Până la urmă, decizia ne aparține, avem liberul arbitru despre care se tot vorbește, așa că pentru alții dintre voi, insist, dacă aveți un proiect sau o colaborare cu cineva sau, nu știu, un proiect pe online, poate fi, cum e și în cazul meu, atenție la modul în care transmiteți mesajele. Diavolul în combinație cu 8 de bâte ne poate vorbi despre, nu știu, vorbit urât, hatereală, da, pe online, chestii de genul ăsta. 8 de bâte are legătură cu online, cu mesajele scrise, mesajele verbale. Atenție mare. Și la job, dacă aveți un job inclusiv, aveți grijă pentru că diavolul înseamnă toxicitate, înseamnă răutate, înseamnă ură, înseamnă, da, persoane de-astea urăcioase care strântesc moce în fasolea iurea fără să le faci nimic, hateri în general, da? Nu vă lăsați tentați să cădeți în plasa asta de a fi foarte hater în această perioadă, da? În luna iulie. Încercați să fiți mai cu picioarele pe pământ. Cavalerul de monede ne arată, băi, fii mă om cu picioarele pe pământ, vezi dacă chiar merită să spui cuvintele astea urâte. Ți se va arăta ceva poate că vei avea anumite feedback-uri vor exista ca tu să poți să vezi că nu e ok comportamentul ăsta. În rest, ce să zic? Din punct de vedere pozitiv, diavolul poate însemna creativitate. Deci aici potențialul creativității este foarte mare. Creativității scrise, verbale, poți să fii foarte bun orator în această perioadă dacă, insist, rămâi cu
picioarele pe pământ și cu capul bine mobilat, să știi să spui ceea ce ai de spus. Poți fi extrem de creativ și poți începe aici o nouă etapă în viața ta în care să îți construiești un alt drum. Ok? Cam asta este situația. Nu e neapărat de rău tot ce vedem aici, poate fi și de bine, dar sunt anumite avertizmente. Da, nu mai am altceva. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!